Zi. Neața. Frumușico, drăgălașo. Da, nu am avut o noapte prea ușoară. Claudia nu prea a dormit. Nopțile trecute a fost cât de cât ok pentru că îi găsisem o combinație la medicamente și a dormit destul de bine. Numai că se pare că s-a cam obișnuit și cu combinația aia și nu mai are rezultat. A plâns, a mărăit, s-a foit și pe la vreo 1 și ceva am venit să dorm cu Melissa că nu mai puteam și a rămas Florin cu ea. Și văd că acum e liniște la ei, așa că noi stăm cu mințele aici. Da, o să încerc să filmez astăzi. Apropo, astăzi este 8 martie. La mulți ani tuturor fetelor, femeilor, doamnelor, domnișoarelor, nu știu, surorilor, mamelor, la mulți ani, multă sănătate și multe realizări. Zici și tu la mulți ani. Hai că tu ai treabă cu surculețul. Am ieșit să deschid că a venit poșta. Mi-a adus un colet, am comandat niște hăinuțe de fetiță, dar nu pentru fetițele noastre. Și am avut șocul vieții mele. Bine, nu chiar șocul vieții mele, dar am avut un șoc. Aseară am scos sacul cu Pampers și fetelor și nu l-am mai dus până la Tomberon, până în magazie. L-am lăsat la ușă, că na, îl ducem. Și Lily, am scos-o pe Lily afară, Florina a scos-o pe Lily de dimineață afară și a rămas afară și și-a găsit ocupație cu sacul de Pampers și l-a împrăștiat. Deci a împrăștiat toți Pampers și unii dintre ei i-a și desfăcut. Unii dintre ei erau foarte murdari. Și, da, nu a fost o priveliște tocmai plăcută. Și mi-am pus mănuși și am adunat acolo. Mă, oricum mai trebuie să mă ture Florin pentru că sunt și bucățele mai mici pe care nu le-am adunat cu mâna. Și da, am comandat niște hăinuțe de la C&A și sunt foarte mulțumită că am comandat duminică seara. Bine, nu se pune duminică seara, așa zi e miercuri dimineața și deja a ajuns coletul. Sunt foarte, foarte mulțumită pentru că se mișcă repede. Trebuie neapărat să vă arăt hăinuțele că sunt atât de drăgălașe și sunt așa de micuțe, parcă nu vine să cred că au fost și fetele mele cândva așa de mici. Deși nu le-am luat chiar foarte mici, le-am luat pentru 3 luni și 6 luni, adică nu le-am luat chiar de nou născuți, dar sunt așa de drăgălașe. Oricum, eu abia aștept să iau haine de băieți. Ia, uitați aici o rochițică cu o fundiță aici foarte frumoasă și niște pantalonași, niște colanți. Bineînțeles, se sortează cu fundița asta, au fost împreună. Păi aici mai e o rochiță. Asta este mărimea 74. Este foarte drăgălașă. Bine, poate pare mare în filmuleț, dar ea este foarte mică. Dar și aici sunt câteva body-uri cu mânecă scurtă. Foarte faine. Așa. Foarte, foarte drăgălașe. Astea sunt cu mânecă lungă, sunt cu Bambi. Erau așa câte 3 în set, câte 3 body-uri și asta tot cu Bambi. Asta e simplu, dar e din același set. Și aici este o pijamăluță, asta mi-a plăcut cel mai mult. Asta este mărimea 62. Dar este așa foarte drăgălașă, cu picioruș și e mică, deci nu știu cum să vă arăt, e foarte mică și drăgălașă. Aștept să cumpăr hăinuță pentru bebele nostru, dar totuși cred că mai aștept până la următoarea ecografie, doar să fiu sigură. Deși eu sunt destul de sigură, dar
Pentru orice eventualitate, oricum mai am timp destul pentru cumpărături, prefer să mai așteptăm cu o ecografie și abia după aceea să fac cumpărăturile și șosețele cu danteluță, foarte drăguțe. Da, dar eu vreau să cumpăr hăinuțe albastre acum, hăinuțe de băieței. Am terminat de mâncat. Claudia a fost cam agitată. Ar trebui să o spălăm și acum s-a liniștit. Trebuie să vedem că sigur e cam somn caz noapte dacă a avut program. Iubi, strângem asta. Este un soț foarte harnic, mai ales astăzi. Mai îmi dai și mie? Și așa dă-mi albastru, ca să am un băiețel. Dar numai galbene îmi dai. Dă-mi și una albastră. Asta e albastră. Dă-mi una albastră. Care mai e albastră? Uite, și asta e albastră. Dă-mi numai două albastre. Dai una. Dar nu ești prea hotărât, mi-o dai sau nu? Ce bună e! Da. Păi dar cum e așa frumos, de sus până jos? Rapunzela. Ce pot lunga de fatal mâni. Până aici. Bucălat. Și se fac și bucle. Bine că i-am tot pieptănat când i-am uscat părul, dar tot are așa niște bucluțe. Tu ai avea bucle dacă te-ai uscat la final? Singurică? Dar nu mai deschide așa, gura și nu te împinge.
fac tare, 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 tare. Hai să mergem sus. Ții lirișor, te-ai speriat de la pocnitura asta? Ții lirișor! Ții lirișor! Am văzut că s-a în mână și cred că e frică. Da, trece timpul. Trece timpul foarte, foarte repede. Claudia a fost foarte supărată astăzi. Foarte supărată. Și când spun că plânge sau că urlă sau eu știu cum mă mai exprim, asta nu înseamnă că nu mai iubesc sau că, eu știu... Cam, vai, dar nu mai zice că urlă, că e urât. Păi dacă urlă, ce să zic? Că dansează, urlă. Când râde, zic că râde. Când urlă, urlă. Na, ce să-i fac? Sunt zile și zile, perioade și perioade. Noi ne străduim și încercăm să facem tot ce putem, cât de bine putem. Și aia e. Astăzi a urlat, indiferent ce am făcut. I-am dat de durere, am ținut-o în brațe, am legănat-o, i-am făcut tot ce am știut și a urlat. Na, ce să-i fac? Dar are și zile în care râde, râde în hohote, e veselă, zâmbește, doarme bine, adică asta e viața, cu bune și cu rele. Și astăzi n-am reușit să facem mare lucru, că dacă, na, Claudia a plâns o grămadă, acum s-a dus și Florin la farmacie să ia medicamentele, că ieri am dat comandă, am dus mai multe rețete și... Sunt unele medicamente care trebuie comandate, altele care trebuie preparate de ei în laboratorul lor. Și da, s-a dus astăzi să le ia. Și probabil o să mai cumpăr niște chestii de mâncare. Că nu prea mai avem așa fructe, legume. Astea le cumpărăm mai des într-o săptămână. Adică pe ei, dar nu pot să iei nici prea multe, că se strică. Și atunci, da, trebuie să le cumpărăm tot mai des, tot mai des. Și rest... Vă spun că mă atât, Lili stă numai printre picioarele mele. De ce mă ronței? De ce mă ronței? De ce mă ronței? Lilișor? Ce dorești? Acum nu pot să mă joc cu tine, că trebuie să pun vasele la loc. Mai am niște vase de spălat. Dar, na, profit că s-a liniștit Claudița. Melisuca stă cu minte în leagă. Și eu... încerc să fac pe aici treaba pe care o am de făcut și Lili nu mă lasă, tot mă... N-ai tu treabă la mașina de spălat. Tot mă roade de picioare. Tu, dacă te strâng așa, dacă te strâng așa, graso, că te-ai făcut o grăsană. Te-ai făcut o găseană, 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 găseană. S-a întors și Mon Amour de la cumpărături și de la farmacie. Mi-a adus o plasă de medicamente, traiță de medicamente pentru... Claudita. Și un pui de mango. Și un pui de mango. Este cel mai mic mango pe care l-am văzut vreodată. Micuț. Așa, nu tot. Avocado, să vezi avocado, ce avea de aia, sunt nutrițer. De la Lidl era o chestie interesantă, avea plasă cu avocado la 2,70 € sau ceva de genul. Ce ne-ai luat? Păi, dar n-am știut dacă se ia să ne iau. Dar puteai să iei. N-am luat de mult. Da, a luat niște chestii, niște... De astea de salată, de astea de ciorbă, cartofi dulci, pentru terci, zmeură, nu zmeură, afine și căpșuni. Și acum... Mi-ai murdărit aragazul. Mi-ai murdărit aragazul. Ce gătim bun ia zi? Creveți cu ceapă și... Dar să știți, chiar dacă acum învârte el acolo, facem împreună. Și aici avem niște cartofi la cuptor, care, apropo, sunt gata și trebuie să-i scot. Melissa, ce faci, iubire? Ia, dă la mami, te rog, asta. Îți dă mami altceva să faci mâncare, da? Vrei să-ți dea mami o farfurie să faci mâncare? Hai să-ți dea mami o farfurie să faci mâncare, iar să-i dăm la fetiță ceva să gătească. Uite, îți dau farfuria ta cu Mickey sau Mini. Uite așa. Poftim. Ia și fă mâncare și tu acolo. Lili.
ce dorești. Hai, du-te după el, Lili. Vrei să-ți spun ceva acolo? Da. Ce să-ți spun? Mami. Da, mami, aici, dar trebuie să ți se răcească un pic. Imediat. Dar în sfârșit ne așezăm la masă. Mi-era o foame de vedeam în dungi. Și avem așa cartofi dulci cu parmezan la cuptor. Și în partea asta broccoli cu creveți și ceapă și sos. Asta a pregătit-o Florin și astea le-am făcut eu. Și arată foarte bine și are gust foarte bun și mi-este foarte foame. Și aici are și Melisa, doar că trebuie să se mai răcorească un pic ca să nu se frigă fata. Da? Și aici e Lili. Lili, tu n-ai porție. Tu n-ai porție. Și acolo e Iubi. Pe Melisa n-am impresionat-o cu cina din această seară. Ea mănâncă pâine goală. Ea mănâncă pâine goală. Nu-ți place ceai acolo? Nu pap ceai acolo în castron? Păi ia să ne împumpăm. Așa, papi? Da, nu e foarte încântată. Tu, pui mic. Pui mic și încruntat, de ce te încrunți? Ți-e somnic? Nu e somn. Mai fac? Atât a fost un cartof? Nu. Am vorbit vreo 2-3 minute și nu am filmat. Deci ca să vedeți ce face oboseala din om. Sper că nu s-a mai întâmplat astăzi chestia asta să vorbesc așa și să nu filmez, pentru că altfel înseamnă că vom avea un vlog destul de interesant. Aici este coditul cu legoșan, care nu vrea să doarmă. Este pregătită, schimbată în pijamale. Este aproape 11. Melisuca doarme. I-am făcut băiță și a dormit destul de repede, a băut o sticluță de lăptic și face nănița acum. Claudița nu prea vrea să doarmă și nu mai știm ce medicamente să-i dăm, cum să le mai combinăm. Tratamentul ei îl dăm așa cum trebuie, dar avem așa câteva medicamente de somn, de calmare, de liniștire, de adormire, de moleșire, de mai multe medicamente. Și le tot combinăm așa între ele să vedem care, cum își face efectul ca să doarmă. Numai că se obișnuiește foarte repede cu toate și nu mai au efect. Și soluția pentru chestia asta e să o lăsăm câteva zile să nu-i mai dăm. Sau să încercăm cu alte medicamente, adică să le tot rotim, astfel încât să se curețe organismul de medicamentul de dinainte, de exemplu. Și să putem să îl dăm din nou peste o săptămână, două, când să aibă iar efect. Și de asta le tot rotim, le învârtim, le... așa. Și momentan suntem cam în pană așa de idei, că nu mai știm cum să le mai combinăm ca să fie bine. Că de la unele se agită, de la altele, stătrează toată noaptea. Mai sunt medicamente care își fac efectul și doarme, dar... Nu de fiecare dată, azi poate să aibă un efect, medicamentul mâine să aibă alt efect, în fine este mai complicat și eu filozofez o grămadă, dar nu chiar... Na, cam asta este treaba cu medicamentele. Florin este la baie și rest cam atât. Cam atât și în acest vlog. Vă mulțumesc tare mult pentru vizionare, vă pup și să ne vedem sănătoși, sănătoase în filmulețul următor. Pa!